aștept niște trade-uri la mine pe server, doar la mine pe server. Și uite și el are câteva, uite chestiile astea. Dacă vreți trade pe ele. Eu am chestiile astea. Uitați, dacă vreți trade pe ele. Doar la mine pe server sunt foarte legit. Spune, Raul, cât prof am? Are pro foarte mare, îi legit, nu a dat niciodată schem. Cred că am mai dat odată, dar când m-a supărat unul. I-am dat amândoi schem pentru că mi-a furat la amândoi, eu dat schem. După i-am zis să dea gen pe noi ca să ceva. După am intrat la el în bază și i-am furat și eu dădeam cu bătaniel și colegul meu mi-a furat. Încept cu niște trade-uri sau oferte.